Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Consider al treilea capitol o crimă împotriva pasiunii, iubirii și artei. Au distrus toate conceptele de artă și dragoste. Cum devine o persoană pervertită și crudă precum Halil Ibrahim o persoană romantică și grijulie. Și în cele din urmă a eliminat toate conceptele adevărate ale semnificației iubirii și artei într-un al treilea capitol. Evenimentele sale nu sunt logice, slabe și lipsite de sens. Feminitatea este slabă și neconvingătoare. Cât despre Halil Ibrahim, el și-a pierdut toată personalitatea. Actorie slabă și neconvingătoare. Evenimente banale care sunt ilogice repetate fără evenimente corespunzătoare semnificației încrederii, deoarece Halil Ibrahim și Sla s-au luptat de dragul încrederii. Yusuf poartă același sânge ca Halil Ibrahim și Sla, dar toate acestea sunt pentru bani, dar talentul nu poate fi cumpărat, dar banii pot. Eliminați talentul. De exemplu, Halil Ibrahim și-a distrus complet personalitatea. Deci, ce altceva are tabăra de fani a lui Halil cu asta? Orice a acceptat și a pus gura într-o expresie urâtă, dar valabilă pe plan internațional, nu numai pentru turci pentru că sunt ai statului, pentru compania de producție și pentru Halil pentru promovarea celui mai bun partener al său în acest proiect, suma de 2 milioane de turci lire, echivalentul a 65.000 de euro, plus veniturile internaționale din sezonul 1 și 2, de care au beneficiat atât producătorul, cât și Halil. Cine este om și cine rămâne sau rău? Așa a spus un comentator, dă-i timp și adevărul va triumfa și tot se va regăsi în această poveste întortocheată care a început în 2020 și s-a încheiat în 2022, tot adevărul nu este încă cunoscut. Halil Ibrahim fără chip tăce în schimbul banilor pe care i-a primit. Desigur, Nanuka își făcea planuri cu tatăl ei înainte de a termina sezonul 2 și lucra la rolul Sila. Ea a intrat pentru că tatăl ei a primit rolul, dar nu a mers așa cum și-au dorit. Sezonul 3 a fost un eșec complet. Sezonul 1 și sezonul 2 au avut un mare succes. Pentru că era un mic chip de înger, era magie, chimie, dulceață, bunătate cu Silia, acele priviri de dragoste din scenele lui Halil și Silia, nimeni nu face la fel, sunt unice și minunate, nu va mai fi altă actriță jucând acest rol. Chiar și Nanuka, care a cumpărat rolul din sezonul 3, este o copie ieftină pură, repetând aceleași scene Yaman și Serher precum alergarea cafelei, căderea și dublarea, condamnarea pe viață etc. Totul este la fel, dar vedem pe Yaman că expresia lui este diferită, nu transmite așa cum a făcut cu Serher. Ce păcat că au stricat această minunată dragoste adevărată din sezonul 1 și sezonul 2, pentru mine sunt actori buni și asta este tot ce contează pentru mine, separă realul de fantezie și cred că toți cei care au văzut serialul au făcut-o și ei. Adevărul este că prestația lor a fost atât de impresionantă încât mi-am imaginat împreună pentru totdeauna, dar așa de bine jucate sunt romanțele, credem noi. Nu contează dacă îi iubim și îi admirăm împreună sau nu sunt preferatele mele. Sunt o bunică căreia i-a plăcut serialul. Partea 1 și a doua, deși nu au pus-o în spaniolă, dialogurile, dar am citit titlurile în spaniolă, nu este la fel, dar mi-a plăcut, am iubit-o pe Maida pentru că sunt fan Sila și Halil. Dar nu cred ce spui în comentariul tău, afirm că totul a fost inventat de fanii Sila, mă bazez pe ceea ce am văzut în spatele ecranului cu pupaturi chiar hail pe scarile tatonate și chestii. Dacă nu are nicio legătură cu acea doamnă, o persecută pentru că a spus că este cea mai bună prietenă și coprotagonistă a lui, subjugând munca pe care Sila Juntoane l-a făcut-o timp de 2 ani. Din moment ce s-a dus să stea la un hotel turn de veghe împreună cu călătoria bunicii el pe Dubai, ai crede că a făcut-o singur. Fără să stea pe gânduri, îi place o bunica, o femeie căsătorită cu copii.
Asta face parte din celelalte lucruri pe care le-au făcut cu Sila, începând cu Nanuca, care aștepta ca Sila să fie eliminată înainte de încheierea sezonului 2. Dar rolul era prea mare pentru ea. Sila este de neînlocuit. Ai uitat că, pe lângă Sla și Halil Ibrahim, mai sunt Engina Chirec, Ciagata Iulusoi, Vanci Tatit Lug Kerem Birsin și alții și nu sunt din carton. Stefan Sila si Halil, si eu, dar asta nu ia nimic din tot ce am publicat. Si mereu spuneau ca un turc le-a spus așa ceva, si ca un verisor care este prieten cu varul meu a spus mai multe, ce poti să spui. Ca vreau, mă pun de partea adevărului. Sila a avut o problemă cu Caramel, aceasta este problema Sila, nu a celorlalți. Mi-am amintit ceva ce am experimentat în aceste grupuri. Mulți fani au experimentat asta și știu că este adevărat. Altceva nu pot spune, de îndată ce sunt pomeniți Engina Chirec și alți actori. Nu am spus actori răi, aveți grijă și nu schimbați lucrurile așa cum faceți întotdeauna. Sunt actori buni în Turcia, dar am spus că sunt 3 actori în calitate de actorie, iar asta nu este o minciună. Am vorbit despre toți 3, am vorbit despre pozițiile lor, expresiile faciale, mișcările lor masculine și actoria lor incredibilă. Caramel se simte mai rău cu Halil Ibrahim. Acum spui că Halil e cel mai rău, lup ipocrit, bărbierește-te, nu te amesteci în viața privată a nimănui, du-te și distrează-te, nu știi viața ta, viața lui Halil și Nanuca și treci prin multe în casa ta sau dacă ai un soț asigură-te că nu te lovește cu altcineva în propria ta casă. Asta ai văzut pentru că te-ai implicat în viețile altora. Când Sila apare cu niște tipi pe rețelele de socializare și YouTube și o menționează, ești primul care neagă și faci toate comentariile pe care trebuie să le menționezi pe rețelele de socializare. E adevărat când se vorbește despre Halil, uite, sunt prea bătrân și prea cenușiu pentru ca tu și oamenii tăi să mă păcălească, iar ceea ce ți-am spus în acest comentariu de la Sila a fost o comparație cu Halil. Pentru că nici mie nu-mi pasă de viața lui, e problema lui, nu a mea, sunt atâtea lucruri de apărat și de demonstrat pe lumea asta că vei descoperi mereu tot ce este rău despre Halil ca să înveți din viața altora. Pentru că te uiți la el cu ochi și inimă plin de ciudă și îl privești cu minciuni și calomnii pentru că nu suporti că Halil nu merge după Sula, totul este verbal și nu-mi pasă ce crezi că ar trebui să-mi amintesc. Am trăit din emisiune și în capul lui au apărut mulți fani și îi cunoaștem esența, știm cum gândește și știm și de ce este capabil și chiar știm de unde îi vine frivolitatea. Dumnezeu să-i mustre pe toți. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali